Bebe Foxy, astăzi te-am adus aici pentru că va trebui să facem schimbul de roluri. Astăzi tu o să fii părintele și eu o să fiu bebelușul. Adică, tati, de ce să facem treaba asta? Mă pedepsești cumva sau de ce? Da, asta este pedeapsa ta pentru astăzi. Trebuie să înveți cum e să fii un adult, iar eu o să mă comport exact așa cum te comporți tu. O să fiu cel mai năzdrăvan bebeluș pe care l-ai întâlnit vreodată. Și eu ce trebuie să fac, tati? Tu trebuie să te comporți exact cum aș comporta eu. Este și doamna profesoară aici. Eu nu știu cum să fiu un adult, tati. Păi trebuie să înveți astăzi. Asta este lecția de astăzi. Și este și doamna profesoară aici. Trebuie să povestești cu ea exact cum aș povesti eu cu ea. Ia să vedem dacă te pricepi. Bună iubire, ce faci? Ești frumoasă, rău. Eu sunt tati și mă dau la orice mișcă. Auzi, eu sunt bebeluș, bebe Foxy și auzi, lasă-l în pace pe tati, ce faci, te dai la tati? Nu vezi ce urâtă ești? Ia uite-te la tine, ce e cu ochii așa urâți? Ia aici și fă orice, ca eu să am timp să vorbesc cu profa, să mă dau la ea, că sunt auzi. Un pic irresponsabil și mă gândesc doar la gagici. Auzi, tati, nu te mai uita la profă. Ia pleacă de aici, du-te acasă, pentru că n-am venit aici să ne uităm la profă. Am venit să ne distrăm, să sărim pe trambuline, să facem baie. Sunteți urâtă, doamna profesoară. Uite, vă curge și machiajul. Nici măcar nu sunteți frumoase. Degeaba vă uitați pleacă așa aici, la tati. Pleacă de aici, că eu am treburi importante aici. Trebuie să vrăjesc. Nu mai întrerupe. Auzi, băi, tati, bebe Foxy, ia, stai puțin așa că a venit aici să ne dăm, eu o să plec dacă nu, și uite, o să sar aici până o să mă plictisesc, o să sar pe trambulină. Așa, du-te, că așa nu-mi pasă, că am treburi importante. Da, și sar și not în apă și nici măcar n-am voie să not că sunt bebe mic, dar eu not singur în apă, uite. Ești prea mică și poate te lovești. Da, tati, da, ce vrăjeală. Ia lasă-mă în pace că eu o să sar aici. Ce-mi place să sar. Tati nu e ascultător deloc. Ce-mi place mie. Eu sunt un bebeluș și pot să fac ce vreau, ce-mi place. Tati, după tine să te salvezi. Ești afară din piscină. Eu sunt afară din piscină, tu ești în piscină. Nici măcar nu știi care e în piscină. Ce tătic irresponsabil ești. Uite, ce-mi place să sar. Bebe Foxy foarte irresponsabilă. Bă, deci niște risipani. Mă duc să mă dau prins pe topogan. Ia, uite, mă urc la înălțime mare și mă duc și nimeni nu este atent. Ce mă duc și mă dau. Ce-mi place pe topogan. Aoleo, tati stă în piscină, nici măcar nu se uită la bebeluș ce face. Tati, uite ce pot să fac. Ce bebe Foxy, ce tot faci acolo? Uite ce fac, mă urc aici sus de tot, la înălțime mare și sar. Îmi place să mă dau pe topogan. E tare. Uite ce pot să fac aici. Uite, pot să stau lejer pe spate. Da. Să te dai pe topogan, că am testat. Okay. Uite ce-mi place aici, lejer pe spate, stau întins pentru că sunt bebeluș. Bine, dacă ești eu, cu minte, eu mă duc să vrăjesc cu profa, că așa faci. Nu, tati, nu te du la doamna profesoară, lasă-o în pace, nu mai încerca să vrăjești acolo. Fii aici, tati, te prinde urechile alea de iepure dacă mai fugi, fii aici, tati. Tati, a bine, tu du-te. Uite, doamna profesoară. Auzi, tati, nu te mai băga aici în seamă cu profa. Că profa e la soare aici. Nu vezi că e s-a bronzat prea tare și nu... Nu, că s-a bronzat prea tare și nu prea arată bine așa bronzată tare. Bine, dacă tu stai și vorbești aici, eu mă duc atunci și mă duc să mă vopsesc. Mă duc și mă fac o culoare interesantă în cap. Eu sunt bebe și pot să fac ce vreau. Ba da, mă duc aici și mă fac ce culoare vreau. M-am vopsit, hai să vezi, bebe Foxy, dacă-ți place. Ia să văd. Haide, tăticuțule, ia uite. Ce culoare frumoasă mi-am făcut în cap. Arăs ca un semafor, ce urât. Ce-mi place. Nu stă bine, tati. Mamă, ce bine-mi stă. Ai, ce verde. Ce-mi place. Capul lămâie sau...
Ce-mi place, ce frumos m-am vopsit. Drăguț. Mie nu-mi place, tati. De ce nu-ți place? Niciodată. Mie îmi place culoarea asta și pot să fac ce vreau pentru că sunt bebeluș. Apropo, am uitat să le zic la domnii de aici, de la friserie. O să vină tati să vă plătească pentru că eu m-am vopsit și tati o să plătească tot. Da, am plecat. Dacă nu, tăticuț, să spală vasele. Mă duc să vă dau cu leagănă. Să-mi dai și bani dacă tot. Nu îți dau nimic, eu vă dau cu leagănă. Uite, și pot să vă dau tare cu leagănă. Ia uite-te la mine. Mă învârt cu leagănă. Ia uite. Da. Am învățat ce înseamnă responsabilitatea. Gata, vreau să fiu din nou bebeluș. Nu mai vreau să fiu părinte. E atât de greu. Ce zici, bebe Foxy? Că am învățat ce înseamnă responsabilitatea. Nu mai vreau să fiu părinte, vreau să fiu bebeluș. Hai să facem schimb de roluri, te rog. Nu știu ce să zic, crezi că mai am câteva chestii de făcut? Nu, tati, te rog. Ba da, o să-mi iau trotineta și o să fac cu trotineta. Abia aștept. Uite trotineta, mă duc cu trotineta. Da, mă plic cu trotineta. Eu sunt bebeluș, nici mie nu-mi place să fiu tătic acum, gata că eu sunt bebeluș și acum tu ești tăticul și trebuie să ai grijă de mine, uite cum mă dau cu trotineta. Nu mă lovesc, eu sunt profesionist pe trotinetă, da. Unde te-ai urcat? Nu știu cu cine însă aici, am motocicletă. Dar tu n-ai voie pe motocicletă, că tu ești... Dă-te jos de pe motocicletă, bebe Foxy. Hai pe trotinetă dacă vrei. Uite aici, vino la mine pe trotinetă. Ia să văd unde ești. Uite aici sunt pe trotinetă. Uite aici sunt cu freza verde. Dați-mi cu freza verde. Ia uite, urcă-te aici la mine. În spate. Nu reușesc. Stai așa că ți-am duc, uite. Uite aici și asta e. E vremea somnicului. Hai să mergem acasă, uite aici, uite. Ți-am pus asta în spate, hai de urcă-te așa. Hai să mergem acasă. Vezi ce înseamnă bebe Foxy să fii responsabil în fiecare zi, da, de un bebeluș? Nu-mi place, nu mai vreau să fiu părinte. Nu-mi place să fiu responsabilă. Mai bine e să fii bebeluș și să faci prostii. Da, păi și mie mi-a plăcut să fiu bebeluș. Dar uite-te, am rămas cu părul verde și acum trebuie să mă mai și vopsesc. Da, nu ți se potrivește, tu ești un adult, trebuie să ai un păr serios. Deci trebuie să te obișnuiești să fii un bebeluș de treabă, bine? Bine, tati. Dar îl schimb oricum, îmi place să... Suntem acasă, bebe Foxy. Hai să mergem să ne punem să dormim, că e foarte târziu și de mâine o să fii din nou tu bebelușul, iar eu o să fiu părintele. Da, normal. Ce zici, o banană? Lasă că mă duc, da, mă pot uite aici și mă duc. Mamă, ce o să mă fac cu părul ăsta verde acum? Mamă, ce bună e banana asta. Banana, să crești mare. Da, e bună rău de tot.